Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Al căuta pe Dumnezeu este misiunea care o avem. A zice, e misiunea imposibilă și totuși posibilă. Pentru că trebuie să-L găsim pe Cel care este nevăzut. Trebuie să-L găsim pe Cel care este dincolo de inteligența noastră. Trebuie să-L găsim pe Cel care, de fapt, este dincolo de timp și dincolo de spațiu. Dar trebuie să-L găsim. Și ce este minunat este că Biblia ne spune, nu este departe de fiecare dintre noi. Dar misiunea noastră aceasta este. De multe ori căutăm X, Y, A, Z, multe lucruri, dar de fapt ceea ce căutăm cu adevărat este Dumnezeu. Ceea ce căutăm cu adevărat este această stare unde omul trăiește într-o armonie perfectă cu Dumnezeu. La fel cum tinerul Saul a plecat de la el de acasă, alergând după niște magarițe. Înainte nu faceam diferență între magarițe și margaritarele, dar acum fac diferență. Deci a alergat după magarițe. De fapt, el alerga după destinul lui, care era să fie împărat. Alergi după multe, dar de fapt, adevărata noastră, ca să zic, nevoie adâncă, e să-L găsim pe Dumnezeu, că suntem conștienți sau nu. Dar Scriptura ne descoperă voia lui Dumnezeu, de suntem conștienți, misiunea noastră. Trebuie să ne silim, viața noastră pe pământ, trebuie să ne silim să-L găsim pe Dumnezeu. Și aici trebuie să-L găsim, nu după moarte. Astăzi, toți suntem în Luca 18, această pildă, unde doi oameni se duc la templu pentru a se ruga. Îl căutăm pe Dumnezeu uneori în locul unde nu-L vom găsi. Închinarea, cuvântul ăsta, închinarea este un cuvântul chei în căutarea noastră de Dumnezeu. Dar trăim într-o societate unde se întâmplă un fenomen, vreau să zic interesant, dar interesant nu este cuvântul potrivit. Se întâmplă un fenomen dezastros și anume, schimbăm înțelesul cuvintelor. Și această schimbare de înțelesul cuvintelor nu merge în direcție ca cuvintele să aibă un înțeles mai puternic, dar este ca cuvintele să aibă un înțeles mai diluat. Se întâmplă și în lume, dar se întâmplă și în biserică. De exemplu, în franceză, și cred că va rima și în limba română, cu mulți ani înainte, nu știu cum să zic asta, dar o să spun, unele persoane, de exemplu, erau numite prostituate. Apoi au schimbat, deci prostituție în franceză, apoi au schimbat, a zis, nu, asta nu sună prea bine. Dame de compagnie. Asta sună mai bine. Poți să am dame de compagnie, dar ce companie? Companie Tarom, companie Air France, nu știu. Dame de compagnie sună mai bine. Sau escort girl. Mai luam și de la american. Adică există acest fenomen, dacă observ, cuvintele care sună urât, se schimbă și se dă un nume care sună mai frumos, care parcă devine chiar o muncă, ca să zic, nobilă sau nu știu ce cuvânt, adică respectabilă. Adică sună la fel că cineva care zice, ok, da, sunt manager la nu știu ce companie.
o diluare înțelesul cuvintelor. Ți-am dat un exemplu destul de, pot să spun, poate dur așa. Dar pentru că vreau să-ți arăt că asta se întâmplă. Ca să nu mai zic că redefinim, se redefinește ce înseamnă căsătorie, e în actualitate, se redefinește de fapt ce înseamnă un bărbat, ce înseamnă o femeie, se redefinește, se dă definiții nou, dar problema este că nu mergem în direcția de a întări sensul cuvintelor, dar mai degrabă de a dilua. Și pentru că biserica, nu suntem din lume și trăim în lume, biserica, cum să zic, nu scapă de acest curent care deja de ceva ani a început. Poate mai mulți decât ceva ani. Dar acum se văd rezultate din ce în ce mai clare. Pentru că am învățat la biologie și probabil și tu, poate ai învățat mai bine și mă corectez dacă nu e așa, dar există acest fenomen care se numește osmoză. Când, dacă se ia două soluții, și o să vezi de ce vorbesc despre asta, ce legătură are cu subiectul care ne interesează, când se ia două soluții de concentrare diferită și se pun în contact și sunt separate de o membrană, zahărul, de exemplu, dacă e vorba de zahăr, se va mișca din soluția cea mai concentrată către soluția unde e mai puțină concentrare de zahăr, pentru a echilibra. Deci mereu deplasarea este din locul cel mai concentrat în locul mai puțin concentrat. Iar cel care, de obicei spune asta, cel care a făcut legile fizice, a făcut și legile spirituale. Când două persoane se întâlnesc, cel care va influența, la fel cum acele două soluții care influențează, adică cea care are mai multă concentrare dă un pic dincolo și atunci influențează pe cealaltă ca să se ridice concentrarea de zahăr. Când două persoane se întâlnesc, cel care influențează e cel care are cea mai mare concentrare. Dacă concentrarea noastră de lumină nu este mai mare decât concentrarea de întuneric, știm cine va influența. Asta se întâmplă. De aceea Domnul Iisus care știa să ne-a spus să fii, zice, nu ești nici înflocot, nici fierbinte, adică ești diluat. Și știa că creștin diluat va mereu fi influențat de lume, pentru că nu are concentrare în el ca să influențeze el celălalt, dar va fi influențat și de asta biserica este influențat de lume, nu mai avem o concentrare. Sara și-a pierdut. Domnul Iisus zice așa, dacă Sara își pierde puterea de a sara, asta trăim. Și de aceea, ce se întâmplă în lume ne influențează și pe noi și noi am intrat în acel joc periculos de a schimba. Bine, a început de mult, dar din ce în ce mai mult e foarte agresiv acest lucru de a schimba, de a dilua înțelesul cuvintelor. Și asta ne va dezavantaja. De exemplu, asta, nu știu cum să zic asta, dar Dumnezeu mi-a zis, vorbește, nu te teme. Mi-a dat acest pasaj din Fapte. Ok, de exemplu, hai să intru acum în ce ne interesează, adică noi ca și copii, cum diluăm sensul cuvintelor. De exemplu, mulți oameni se numesc misionari, dar nu toți care se numesc misionari sunt misionari. Pentru că sensul cuvântului misionar a fost diluat. Am întâlnit mulți care s-au întors la Dumnezeu acum 6 luni, astăzi se proclamă pastor. Nu, cuvântul pastor, unii au diluat înțelesul lui. Și așa mai departe. Vorbim de diacon, dar dacă mergem în Scriptura, ce face cu adevărat diaconul? Multe cuvinte așa le pronunțăm, le spunem, dar nu mai au
înțelesul este diluat. Ajung la acest cuvânt, închinare. Aș spune multe exemple. Dar ajung la acest cuvânt, închinare. Am diluat sensul lui și pe ăsta. O să-ți arăt cum l-am diluat. Doi oameni s-au suit la templu să se roage. Dacă mă duc în Vechiul Testament, în Cartea Geneze, deja 12 minute, Glenn mai ai 3 minute. În Cartea Geneze, oricum știam că nu s-a termin. Sunt multe versete, multe lucruri, deci știam. Deci, în Geneza 4, după o bucată de vreme, Cain a adus Domnului o jertfă de mâncare din roadele pământului. Abel a adus și el o jertfă de mâncare din oile întâi născute ale turmei lui și din grăsimea lor. Domnul a privit cu plăcere spre Abel și spre jertfa lui, dar spre Cain și spre jertfa lui n-a privit cu plăcere. Când oamenii la început, în Geneza, când oamenii se duceau la templu să se roage, exista un nume, se numea a aduce o jertfă. Așa se numea. A aduce o jertfă lui Dumnezeu. Cain a adus Domnului o jertfă. Și o să spui, da, bun, jertfele, poți să spui, jertfele erau pentru Vechiul Testament. O să-ți arăt, acum nu am timp, dar mâine o să încep cu asta. O să-ți arăt că jertfele din Vechiul Testament era doar o imagine, o prefigurare a jertfei care o să aducem noi în Noul Testament. Deci, cuvintele în Vechiul Testament, în Cartea Geneze, modul cum se descria omul care se apropie de Dumnezeu, care îl caută pe Dumnezeu, se zicea, el aduce o jertfă. Și nu numai că se zicea, chiar asta făceau, aduceau o jertfă. Jertfă. Mai este un cuvânt, ziceam că am intrat într-un trend unde diluăm ce înseamnă anumite cuvinte, le îndulcim, punem miere sau Nutella, pentru cei care le place Nutella. Dar, nu numai atât, am diluat anumite cuvinte, iar alte cuvinte au dispărut din vocabular. Au dispărut din dicționar. Cum este acest cuvânt? Jertfă. Mâine chiar o să încep pe niște texte din Noul Testament să-ți arăt că acest cuvânt nu a dispărut în mintea, în planul lui Dumnezeu, nu dispare. Dar pentru noi a dispărut. Nu dispare în Noul Legământ. Ok, o să mă opresc aici. Dumnezeu să te binecuvinteze. Dar dacă diluăm înțelesul cuvintelor, dacă unele cuvinte chiar dispar din vocabular, căutarea noastră de Dumnezeu este sabote, cum zice? Ok, adică căutarea noastră de Dumnezeu are deja, l-am sabotat, adică l-am făcut neeficient de la bun început. Când plecam cu definiții greșite, când plecam cu cuvinte care nici nu mai există pentru noi. Que Dieu te bénisse.